Namaste, welcome. Namaste, bun venit tuturor la Satsang în această dimineață în Monte Sahaja. Mulțumesc. The feeling initially was that sentimentul a fost că nu știu dacă Shri v-a spus, dar sentimentul inițial era să avem o ședere în tăcere în această dimineață, dar la un anumit punct am auzit de la cineva din echipă a report that of someone that she had met and who was very much struggling. O relatare despre cineva cu care s-a întâlnit și se lupta cu o neînțelegere sau cu o distorsiune a îndrumării. Which happens, of course, is unavoidable. Ceea ce se întâmplă, desigur, e inevitabil. Inițial, înțelegerea nu are loc pe moment. Trebuie să treacă prin câteva văluri sau nori de neînțelegere până la urmă rezonează în inimă și se poate adânci înăuntru. Dar când am auzit asta, am tot spus în ultima vreme că dacă ceva nu se simte cum trebuie, pune-l cum trebuie acum. Dacă ceva se simte greșit, corectează-l acum. Dacă e ceva ce poți să miști, ceva ce poți să schimbi ca să transcezi o stare mai joasă, fă-o acum. Dacă desigur trebuie să trăiesc conform propriilor mele cuvinte, așa că s-a simțit ca și cum șederea în tăcere poate fi mutată mai târziu și să văd dacă pot să adresez acest punct acum. Nu-mi place ideea ca cineva să fie în satsang. Spun cineva, dar s-ar putea să fie mai mulți oameni, de fapt, care încă se chinuie cu felul în care mintea interpretează greșit ceva sau nu este auzit așa cum este menit să fie auzit. Asta este întreaga problemă, de fapt. Am fost atât de condiționați, culturalizați cumva să să dăm atât de multă importanță conștiinței dinamice, a simțului de persoană, încât am un pic de dificultate în a ține pasul cu toate direcțiile și toate problemele în care mintea poate să se duce. Și cum putem să ținem pasul cu asta? Arată foarte multă înduranță din partea ființei umane și nu e de mirare. De ce atât de multă simț de disarmonie este simțit în lume? Pentru că atât de mult este trăit din locul persoanei. E un câmp atât de complex. Și am vrut să spun, vino aici, stai aici un pic în locul acesta, uite-te din locul acesta și toată complexitatea aceea se va evapora. Dar atâta vreme cât suntem foarte convinși și foarte fixați în starea de persoană, vom avea această provocare de a înțelege și de a trece mai departe de aceste stări limitate de ființă. Și având acest lucru în minte, am venit la Satsang astăzi să văd din nou dacă o să auziți. Dacă ascult și încerc să urmezi îndrumarea mea, devine foarte, foarte simplu. Dacă ai să ai interpretările minții, atunci devine mai complex. Și tot felul de lucruri ies din asta. Să vorbesc cu tine pentru un moment. Yes.
Da. Yes, I'm reminded. I saw this candle. It was a gift from. Mi-a fost amintit văzând această lumânare. Cum pronunți asta? Hugues, H-U-G-U-E-S, Sangha în Franța. Francezilor, cum spuneți? Hugues. Hugues, that's right. And they wanted that we light this candle for the One Sangha gathering. Noi să aprindem această lumânare pentru One Sangha gathering. Nu știu cât va arde, dar o voi aprinde. Control your minds, my darlings. Controlați-vă minților, dragi. Okay. Thank you. Mulțumesc. Okay. Thank you. Already there's some wind coming. Deja este un pic de vânt care vine. Okay. Thank you. Don't be distracted. Nu fiți distrași. Okay, come. Thank you, Moojibaba. Bine, mulțumesc, Moojibaba. Mulțumesc pentru această oportunitate să fiu aici în Monte Sahaja, în prezența ta. Aș vrea să mulțumesc să trimit mulțumiri Sanghai din Toronto și toate online Sangha care au făcut parte din transcripție și toată Sangha din Canada. Ți-am urmărit îndrumările și am avut parte de foarte multă pace și bucurie de la asta cu ea, dar încă simt că s-ar putea să fie ceva care nu este complet. Deci unele lucruri care au făcut parte din trecutul meu poate încă mă țin în starea de identitate și vreau doar să mă eliberez de ele. Vine în formă de vise, obiceiuri trecute, lucruri care durează. Și chiar dacă nu se întâmple foarte mult în starea de veche, tind să apară în timpul viselor. Și simt doar să ți-o spun. Nu cred că este ceva ce s-ar putea să mă oprească din a mă trezi, dar vreau doar să spun asta. Da, și să identifici cel pentru care funcționează. Sper că putem să trecem prin asta din nou. Orice lucru ar fi, orice vasana ar fi, oricare ar fi obiceiul, e tot același lucru, tot aceeași aplicație. Pentru cine există. Trebuie în mod foarte clar și inteligent să identificăm. Este o putere foarte mare în asta. Aici nu ne uităm la a arăta cu degetul și de a vina. Îmi amintesc această poveste în Biblie. Spunea că Domnul mergea într-un loc și a fost dintr-o dată o comoție, o adunătură de oameni care se întâmplau să urmărească o femeie și ea fugea pentru viața ei și gloata de oameni în spate vreau să o pietruiască până la moarte și s-a ascuns în spatele picioarelor lui Dumnezeu cerând viață și a stat acolo și s-a adăpostit lângă el și a întrebat despre ce este vorba, ce a făcut ea. Și i-au spus că a comis adulter și asta este se pedepsește cu moartea. Și apoi a spus că fie ca cel care este fără de păcat să arunce prima piatră. Fie ca cel care este fără de păcat să arunce prima piatră.
Nobody would come forward, you see. Și nimeni nu a venit înainte. One by one they dropped their head. Unul câte unul și-au plecat capul, au plecat, au lăsat pietrele și au plecat așa. Deci, așa este cum simt. Atunci când vii, când conștiința se manifestă întâi în forma aceasta umană, nu putem fi aici fără să fim cumva imersați într-un fel de condiționare, un fel de obicei este acolo. Este pus acolo nu ca pedeapsă, dar ca să-ți poți exersa conștiința pură, puterile tale de discernământ și să le transcenzi. Mi se pare că toată viața este un joc de transcendere. Dacă vrei să crești, oamenii spun tot timpul că creștem, că evoluăm. Spun transcendere pentru că se pare că de fiecare dată când transcendem, ceva este un obstacol aparent. Roadele acestui lucru este că de fiecare dată găsim mult mai mult spațiu, un simț al înțelepciunii, existență asistată de vânt. Și fără să ne fie spus sau demonstrat de o altă autoritate, intuitiv știi că acesta este un lucru bun. E o reacție naturală. Deci când aud de tot felul de lucruri, că am făcut lucrul ăsta și mi-e atât de frică de rejecție, sau uneori îmi dau seama că creez povești de fiecare dată, spun, ok, hai să ne uităm. Întâi află pentru cine există, pe cine atacă. Asta e foarte, foarte direct. Apoi trebuie să răspunzi. Toate lucrurile astea, nu vreau să spun pentru voi. Pentru cine există. Identifică, nu doar prin cuvinte, dar prin vederea ta lăuntrică. Uită-te pentru cine vine, pentru cine există. Ceva foarte frumos se întâmplă în viața ta, pentru că uneori, pe măsură ce transcenzi ceva, sau învingi dușmanul pe acest teren, cumva ai trecut de starea ta de veche și acum se trece mai departe la subconștientul tău să vadă dacă te poate prinde acolo. În starea de veche ești mult mai alert, mult mai vigilent și apoi trece într-un alt loc, încearcă în vise să aducă ce e acolo și încă ok, încă ceva este acolo ca să ne uităm la el. Dar nu este încă sinele tău imaginat. Nu știu dacă nu vorbesc prea repede despre aceste lucruri. Și vine și îți spui cum pot să-mi fac sadhana în vis, cum pot să fac introspecție în vis. Poate sunt semne bune, chiar în cele mai dificile circumstanțe este o ușă acolo pentru libertate. Ce este? Crești în înțelepciune, în a fi alert, ești mult mai inteligent în ființa ta de spirit, în sinele tău, decât mintea ta poate să creadă. Și te forțează să te duci să găsești mușchi pe care nu credeai că i-ai. Acolo vine unii oameni, se trezesc dimineața și vor să le spună celorlalți visele lor. Și spui că, uite, lucrul ăsta s-a întâmplat, noaptea trecută mergeam și apoi cineva a venit în spatele meu și mi-a fost un pic frică și mi-a pus mâna în jurul meu și n-am putut să văd cine e. Oare ce înseamnă asta? Uite, îți spun eu ce înseamnă.
că în visul tău mergeai și cineva a venit în spatele tău și a pus mâna în spatele tău și n-ai putut să vezi cine era. Asta este ceea ce înseamnă uite de el. Dar vor să-ți spună că lucrul ăsta înseamnă că acum 3 generații în strămoșii tăi, bunica ta vrea să vorbească cu tine și să vină să-ți spună ceva. Gratitudinea ta va deveni din ce în ce mai mult așa, că aceste lucruri nu te vor mai preocupa. Cu cât aceste lucruri sunt mai stabilite în inima ta, când nu mai funcționezi doar din dimensiunea personală. Ești conștiința. La început s-ar putea să auzi asta și să fie doar un cuvânt, să fie doar un concept pentru tine. Pentru că trăim în principal în felul în care mintea interpretează. Dar nu văd niciun motiv pentru care după un timp spui că mi-ai tot urmat îndrumările. Unde îndrumă îndrumările mele? Dacă spun vrei să te duci la Shiva Temple, uite, este fix acolo. Unde? Doar, uite, exact acolo. Ai nevoie de ochelari? Da, uite, pune ochelarii. E fix acolo. Da. Ok, haide, vin cu tine. Și vin, și da, este fix aici. Deci, spre ce arăt? Folosesc cuvântul de îndrumare mai mult decât învățătură, pentru că învățătura are nevoie de un student și de un învățător. Acum și de foarte multă învățare. Acum e ceva mai direct decât a învăța. Îți arăt direct, nu îți spun, nu te învăț. Dacă vrei să atingi lumânarea asta, te ești foarte direct, nu te învăț nimica. Îndrumarea este că îți arăt direct ceva. Ce poate fi acest lucru și în ce direcție te îndrum. Dacă cauți ceva, dacă ai sentimentul că nu ești acolo, deja trebuie să fie nord, sud, est, vest, nord, sud, nord, vest, ceva, trebuie să-ți arăt o direcție, dar în ce direcție poți să te îndrumi pentru adevăr? Deci, o inteligență în tine spune că, desigur, nu să mă duc acolo. Chiar am încercat. Și nu este aceasta. Deci, unde să ne uităm? Dacă doar îndrumat, nu a venit fără nicio altă instrucțiune, doar uită-te acum, uită-te. Orice obiect pe care îl găsești nu este acela. Orice gând, orice senzație, orice idee pe care o percep nu este acela. Ele vor veni, vor apărea și vor dispărea și vor fi observate să vină și să plece. Deci nu le combina cu sinele tău. Nu le atinge, nu fi tras în forma pe care în mod natural par să te invite. Doar rămâi în a fi acel martor detașat și doar privește. Deci după un anumit punct, fie devii doar obosit de doar a privi. Pentru că totul are același rezultat. Totul vine și pleacă. Tot ce vine pleacă. Ieri a fost pentru alaltă ieri viitor. Acum este trecut. E trecut. Unde este? Poți să te duci înapoi și să iei ceva din ieri? Nu, totul a plecat în afară de tine. Și gândurile pe care s-ar putea să le ai despre asta. Astea sunt lucruri simple despre care vorbim. Lucruri care vin și pleacă. Și sunt observate că vin și pleacă. Chiar dacă menținem un fel de impresie despre ele din memorie, nu poți să reproduci aceste lucruri. Dacă crezi ceva foarte puternic, atunci atât de mult va părea să fie parte din parfumul meu, pentru că care acest parfum cu mine? De unde te uiți ca să vezi toate aceste lucruri? Drept cine te uiți? Dacă te uiți și vezi că este o dorință care apare în privirea ta,
atunci dorința apare și din the seer, the one who is witnessing, is involved in his own thing he's witnessing. Ceea ce înseamnă că cel care vede este implicat în ceea ce vede. Așa că nu este observare pură. Așadar, acest lucru arată că nu este o vedere pură. Este un loc care are nevoie de o călătorie ca să fie văzut. Asta este și în invitație, doar constant pune o oglindă în fața ta. Și totuși unii oameni întreabă cum funcționează oglinda. Oglinda nu funcționează, doar reflectează. Ce vezi? Așadar, înapoi la tine spui că aceste lucruri vin în vise. Acum continuă în starea de veche, s-au întâmplat în vis și acum cât de departe în starea ta de veche pot să vină. E un simțământ de vină când se întâmplă și am vrut doar să arăt asta. Și dacă petreci timp cu această vină, ce face? Îți întărește identitatea în starea de persoană. În alte locuri, oriunde în viață, am vorbit cu tine din punctul acela. Este persoana care are asta. Pentru mine nu e ceva important. Sunt pești mai mari de prins. Aceste lucruri vin și înainte de un gând să apară în tine, nu l-ai comandat. Pot să am la 11 și un sfert acest gând. Nu, apare în mod aleatoriu, sporadic. Și cumva, dacă îți implici atenția cu asta, atunci devine gândire. Dar atât de multe gânduri pot să apară și dacă nu se conectează cu identitatea ta, atunci doar se evaporează și nu sunt înscrise în conștiință, nu lasă nicio urmă acolo. Dar unele lucruri pot cumva să te tragă în forma de persoană. Și aceste lucruri sunt cele care probabil îți vor da probleme, îți dau persoanei tale probleme. Încă nu ai menționat, nu am ajuns la sinele tău încă. Am vorbit despre ideea pe care o ai despre tine, dar la tine însuți încă nu am ajuns. Acum, pentru cei mai mulți dintre noi, ideea pe care o avem despre noi, sinele nostru învățat, simțământul nostru construit despre noi. You get up in the morning, you get dressed, and as a person, you have the sense of person, or maybe you don't. Maybe your mind is totally empty when you're dressing. But you step out into what you call the world. Ieși în ceea ce numești lumea și ai cu tine o față, un fel de simțământ al cine ești. Sunt o persoană, mă duc în lumea asta de 7 miliarde jumătate de oameni și așa ne purtăm unii cu alții, pentru că asta este mesajul tău, asta este vibe-ul tău. Dar pentru cineva, acțiunile acestea se întâmplă, sunt prezente în ei, dar ei nu sunt definiți de aceste lucruri. Deci dacă ar fi să petrecem timp la cum te pot ajuta să treci peste lucrul acesta, să te ajut să treci peste asta, dar tu tot rămâi cu identitatea ta. Eu sunt identitatea, dar am trecut peste această poveste, peste această problemă. Mooji, am altă problemă acum și tot așa înainte. Dacă este doar în locul în care este simțământul de persoană, persoana cere să te ajute să treci peste o problemă, dar persoana în sine este problema. Dar pentru cine? These pointings escape you so easy? Îndrumările astea they are proved in your inquiry as you look, you see. Evită cumva, sunt demonstrate în introspecția ta. Nimeni nu ar găsi motivația să treacă de starea de persoană. Suntem atât de convinși
and you know what I'm speaking. Și știi ceea ce vorbesc. Dar e o forță ca un reflex care pare să restabilească simțământul de identitate și de persoană. Și spun că chiar dacă acest lucru se întâmplă, este observarea acestui lucru. Vreau să te întâlnesc, să te văd în locul în care se întâmplă acest lucru, nu în locul celui văzut. Cine ești tu ca martor? Ești personal sau impersonal? How can we move on from this? Cum putem să trecem mai departe de acesta? Because as long as the body is here, the Pentru că atâta vreme cât corpul este aici, forța vitală este acolo, respirația, conștiința este acolo, potențialul pentru un fel de activitate a minții este acolo. Nu fi atât de surprins de acest lucru. Alt gând a venit. Nu, ele vor veni, nu este problema că vin. Dar ideea că ai fost ai plecat și tu cu ele și acesta este tot un gând. A venit gândul și am plecat cu ele și tot un gând. Când se va termina totul, tot alt gând. Dar nu este acceptat ca un gând, pentru că aceste gânduri au un fel de forță cu ele din cauza credinței în identitate. Și asta este destul să ne convingă că e destul. Pentru că pot să simt când gândul acesta vine, toată vina, nu pot să mă uit la oameni în ochii lor și te invit să vezi că toate acestea este un film al minții tale. Poți să te duci în locul în care chiar fără acest film nu ar putea exista. Acela care este conștient de acesta este prins în bula acestui scenariu. Dă atenție acestui lucru. Nu trece peste asta doar pentru că mintea ta a auzit lucrul acesta și da, am înțeles. Prin a te confirma în acest lucru, vezi că strânsoarea, influența, atracția acestor stări slăbesc pe măsură ce tu îți pui atenția în sinele tău. Natural și se întâmplă de fiecare dată. Continuă să confirm. Și la un anumit punct, oscilația între persoană și prezență se oprește și cineva își dă seama că simțul de oscilație este doar ceva perceput. Dar cel care observă nu oscilează. Pot să confirm. Pentru că de fiecare dată când luăm această poveste de la minte, este o invitație să continuăm viața de persoană. Și viața ta adevărată nu poate fi comparată. Aceste lucruri vin și pleacă. Ei doar vin și pleacă. Dar când vin, prind atenția care le mărește. Și apoi, în cursul natural al desfășurării, e timpul să plece. Apoi când pleacă, le urmărești și tu și te uiți pe tine însuți din nou. Deci nu vreau să sting focuri. Lucrul ăsta s-a întâmplat și apoi am văzut persoana asta și te rog. Nu mă pricep prea bine la asta. Să dau sfaturi la oameni despre propriile lor proiecții. Nu pot. Chiar vreau să te ajut, dar nu pot să țin pasul. Cu asta înmulțit cu 700, dacă toată lumea o să aibă problema asta, da, și când mă duc la somn nu pot să dorm pentru că lucrul ăsta și tu arăți doar în ceea ce îți investești energia. Asta s-ar putea să fie un obicei universal și poți să ieși din asta, poate să fie rupt. Și într-un și ce lucru minunat ratăm, propriul tău sine. E de parcă cauți, ajungi. Dar lucru pe care îl
ratezi cel mai mult în viață ești tu. Ceea ce ești, încercând să-l iei din ceva ce este tot proiecția ta. Și de ce continuă? Pentru că e un simțământ că atunci când este aici, sunt atât de deranjat de aceste lucruri. Când aceste forțe vin, sunt atât de deranjat de aceste lucruri. Vreau ca deranjarea aceasta să se termine. Dar atâta vreme cât continui, cât continui să îmbrățișezi persoana, există atracția pentru aceste stări. Ceea ce spun în anumite locuri s-ar putea să sune foarte puțin realistic, pentru că nu avem nicio idee despre cine crede că suntem. Pentru unii oameni este de parcă acceptă sau nu, asta este cine sunt, ok. Atunci nu voi căuta mai departe, mai profund, e prea multă muncă. Domnul va trimite pe cel care este pregătit. Atunci nu mă voi chinui care, tu ești sinele, nu. Trust me. Crede-mă. It must already. He is prepared you already. Te-a pregătit deja. Don't go for such a small prize. Nu căuta un premiu atât de mic. It is just one of the ploys of the mind to distract you from yourself. Este doar un alt joc al minții să te distragă de la cine ești. Trebuie să rezolvi lucrul ăsta. Și uneori lucrul în sine a trecut, e gata, dar tu îl perpetuezi prin memorie și prin identitate, trăiește în tine. Okay, say something then. Ok, spune ceva atunci. Stand up for your problem. Ia atitudine pentru problema ta. Yeah, my highest aim in this life is to be free. I don't have any other. Singurul scop în viață este să fiu liber. Nu am niciun alt scop sau. Și libertatea înseamnă ce? Doar ca să fim siguri că vorbim în aceeași înțelegere. Pentru tine, libertatea înseamnă ce? Libertate de la identitate, de la ego. Să fiu unul cu Dumnezeu. Da. This is the thing, it's just like my. Asta e lucru, știi? We are suffering the delusions of the waking state. Suferim iluziile stării de veche. With the formation of a private self. Prin formarea sinelui privat au venit toate aceste iluzii, dar este jocul lui Dumnezeu de asemenea. Nimeni nu poate trăi fără El, este în inimile tuturor. Trebuie să-L găsești. Se preface că este altceva, dar trebuie să-L găsești. Și este aici, unul în altă parte ar putea să fie. Spui că este infinit, atunci caută din interiorul inimii tale atunci. Pentru că where can the infinite hide? Unde se poate ascunde infinitul? It's going to come a time when all of Va veni o vreme când toate acestea vor fi ridicole pentru noi. Ca multe alte lucruri pe care le credem. La un moment dat am crezut atât de multe lucruri, dar pe măsură ce ai ajuns la o înțelegere mai mare, le lași la o parte sau cad de la sine pentru că nu mai sunt adevărate pentru tine.
Dorința ta este să spui că vreau să fiu liber de ego, vreau să fiu unul cu Dumnezeu. Vreau să spun că, Doamne, dar așa este deja așa. Deja este așa, dar trebuie să fie recunoscut că este. Și ce stă în cale este credința și loialitatea în identitatea personală, care este tot o iluzie, care este mai mică decât tine, pentru că tu ești cel care o percepe. Tu percepi simțul problemei, simțul minții, dar ceva, credință și este dată acestor puteri și expresii. Și crezi în roadele care vin de la minte și nu dai deloc atenție a cine trebuie să fii, care vede toate aceste lucruri, dar cu interes din ce în ce mai mic, pentru că pe măsură ce te descoperi mai mult, cu atât mai puțin interesante aceste aparențe externe vor fi. Dar când? Tot timpul. Și cu cât mai mult viața te mușcă, pentru că mintea este tot în sprijinul realizării tale. La un anumit punct, dacă ești istet, se spune nu veni lângă mine, pentru că de fiecare dată când vii, te voi mușca. Du-te înapoi la Domnul tău, la sinele tău. Dacă vii la mine, am să te mușc. Și s-ar putea să spui că, dar nu făceai asta niciodată înainte. Da, ai avut o vreme în care a trebuit să... Dar acum e timpul să duci acasă. Și eu te chem, hai să te joci cu mine, dar am să te mușc. Trebuie să-l lași, să-i dai drumul. Ce aștepți? Chiar și așteptarea e un gând și e visat. Te aștepți pe tine însuți. Dacă spui că ești aici, mă aștept mătușa, ce faci aici? Mă aștept mătușa să vină. Ok. Unde e? A spus că e în San Martin. 10 minute. Tu ce aștepți? Mă aștept fratele. Vine, e pe drum. Ok. Tu ce aștepți? Eu mă aștept pe mine. You wait, okay? Așteaptă. But yet it is true because dar totuși este adevărat, pentru că ceva în noi se simte că ceva nu este tocmai corect. Și e adevărat, ceva nu e tocmai corect. Ideile despre cine ești nu sunt tocmai adevărate și totuși nu putem să le scuturăm. Și acum nu este nicio ghicitoare, pentru că aici n-a fost arătat. A fost arătat, dar ceva se simte că tot pleacă. E adevărat că sinele tău pleacă sau atenția pleacă? Ce este adevărat? Trebuie să discerni măcar asta. Chiar și cel care spune că mă aștept pe mine însumi, este în sine observat. As a thought, isn't it? Ca un gând, nu-i așa? If you were to say that, actually, what you wait. Dacă ar fi să spui ce aștepți, bine, nu spunem niciodată așa, pentru că, știi... See, when I say it now, it's so funny, no? Când eu spun, acum este atât de amuzant. I'm waiting to be free, which means I'm waiting for myself. Aștept să fiu liber, ceea ce înseamnă că mă aștept pe mine însumi. So much so. Sinele tău și libertatea sunt același lucru. Atât de mult, pentru că atunci când ești stabilit în asta, chiar și simțul de a fi stabilit în asta pleacă. În starea naturală nu te ții de nimic. E doar cum e. Înseamnă că ignoranța a fost dată afară. Ceea ce este fals a fost dat afară. Acum ce rămâne? Chiar și asta va părea un pic trivial, pentru că devine atât de evident. Dar ceea ce e evident nu e evident până când e evident.
So I want to know, is your laughter your solution? Vreau să știu, este râsul tău soluția ta? Or dissolution? Sau dizolvarea ta? As long as there is this idea of Atâta vreme ourselves, cât este această idee despre noi înșine, este foarte ferm crezută, atunci credința în ea va crea adevărul că și asta este adevărat, care este dovada că cel care observă nu poate fi ceea ce observă. Atunci când locul în care este observat, toate acestea devin trafic. Nimic nu ajunge în mine. Și când și unul se marinează în această înțelegere, imediat tot zgomotul și toate problemele lumii se evaporează. Nu trebuie să te uiți unde se duc. Tu ești peste tot prezent. Ești fără definiție. Ce să nu demonstrezi astăzi? E acolo. Și este dovada acestui lucru doar o senzație. Trece și asta? Se schimbă? Ceva poate să fie adevărat, doar dacă rămâne mereu la fel. Indiferent de ce stare ai putea să fii, adevărul nu depinde de starea ta. Nu înseamnă că dacă ești bolnav, nu poți să găsești adevărul. Dacă nu ai bani, nu poți să găsești adevărul. Nu depinde de nimic. Relația mea s-a destrămat și adevărul nu face nicio diferență pentru adevăr. Tu ești mai măreț decât orice circumstanță. Ești cel stabil. Atunci, o întrebare ar putea să vină, cum poți să ajungi în acest loc? Și unde? Ce este de unde să ajungi? Cât de departe de tine? Înainte faptul că ajungi este atât de unde? Chiar și efortul în sine de a ajunge este perceput din cel care nu poate fi măsurat, din infinit. Dacă îi și poate să registreze acest lucru. Too simple? Prea simplu? Too simple? Prea simplu. What do you catch from my words now? Ce prinzi în acest lucru acum? What goes on in the mind when you hear these things? Ce se întâmplă în minte dacă auzi aceste lucruri? Mintea spune, da, știm lucrurile astea, dar spune-mi. Nu spune asta, ci pot să urmez ceea ce spui, dar e tot timpul o altă vorbărie care se întâmplă în același timp și care este observată. Însă, observării nu este dată aceste observări, dar nu este dată importanța acestei observări. Ce indică, ce implică această... Dacă este observat, traficul se întâmplă tot timpul în fața ta. Înainte erai blocat de o mașină roșie, acum e dusă. Totul se duce. Nimic nu poate rămâne cu tine. Nimic nu poate rămâne cu tine. Dar totuși tu plângi. Și totuși nici asta nu poate sta cu tine. Lacrimile tale nu pot rămâne cu tine. Râsul tău nu poate rămâne cu tine. Problemele tale nu stau. Doar observi asta cum se duc. Unii oameni hobby-ul este să observe trenurile. Se duc în gară și nu se urcă niciodată în tren. 746, cel de 746 a venit. Alții observă păsările.
Whatever you watch, it come and go. Orice observi, vine și pleacă. Vine și pleacă. Can you watch yourself? Poți să te observi pe tine? Whatever you watch, it come and go. Orice observi, vine și pleacă. Why watch interested? De ce să observi cu interes? Can the watcher be watched? Poate observatorul fi observat? From the one who is, yes, I'm having this difficulty. Cel care am această dificultate, nu poate fi și acesta observat? And by what is it watched? Și de cine este observat? In that place of seeing, is there any În acel loc al observării, este vreo problemă acolo? From the pure place of seeing, does it confess? Din locul pur al observării, confesează acesta, da, am o problemă. Nu spune, el observă tot timpul, nici măcar nu observă. E pur și simplu conștient. Dar dacă ai prea multă condiționare mentală în tine, deja respingi asta. Nu știu dacă vreau această stare. Pentru că mintea a creat această... Mintea spune, dacă observ totul, ce? Ce? Sunt conștient de tot, nu muncesc, pentru că nu e permanentă asta. Nu, familia nu e reală. Ce să faci? Nu e așa. Pentru că dacă mintea spune, da, toate astea nu sunt reale, chiar și asta e observat. Trebuie ca tot timpul atenția să fie externalizată. La un moment dat se întoarce în interior, se întoarce la sursa sa. Poate fi sursa observată? Asta este misterul cel mare. Poți percepe totul. Nu spunem a vedea, ci a percepe, pentru că mergem la ochi dacă spunem vedea. Sunt anumite lucruri atât de subtile încât nu există cuvinte pentru ele în limbaj. Și totuși sunt percepute și ele. Cine ești tu, cel care percepe? Ești o entitate? Ești o formă care percepe alte forme? Există un mod în care poți ști asta? Ce ai descoperit prin invitația la libertate? Ce îți revelează în tine? E ca și cum, e doar că te conectezi pentru 20 de minute și după care a dispărut? Unde poate să dispară? Orice altceva poate dispărea. Ca să dispare, trebuie să aibă o formă și să ocupe un spațiu. Asta este traficul din conștiință pe care îl observi. Chiar și ideile despre tine însăți le vezi. Totul vine și pleacă. Dar ceea ce le observă, poate aceasta fi observat? Chiar dacă această întrebare te fascinează, dacă asta te fascinează, va produce în tine roade. Vei ajunge la un punct în care nimic nu este ocupat în tine. Nu ești ocupat sau preocupat cu nimic, e doar o mișcare, o tăcere aici. Fii una cu această tăcere. O definim în cuvinte acum, dar e dincolo de cuvinte. Vezi dacă uneori citești și uneori lumea se oprește. De fapt, lumea oprește, încetează să fie o iluzie pentru tine. Familia, slujba, observi că totul se întâmplă, de fapt, doar poate chiar o eficiență mai mare chiar.
an energy comes to change direction from that. O energie vine, schimbă direcția pentru care erai pentru multă vreme. Într-o stare anterioară în care erai în diluzie, lucrurile nu erau atât de clare. Dar nu vorbi despre asta. Doar mișcă-te cu asta. Și fii cu fiecare persoană, în felul în care te găsești. Nu ai nevoie să plănuiești nimic. Spontaneitatea devine extazul însuși. Când începi să faci planuri complexe, devine greoi. De ce îi faci asta? Și totuși, atâta bucurie, atâta pace. Această iubire ești tu. Această iubire este parfumul tău. De ce să aștepți? Ce e așteptarea asta? Chiar și să spui, du-te către asta. În ce direcție să te duci? Îți spun doar, observă din asta. Ceva din minte. Atenția ta. Mintea spune asta, mintea spune aia altă. Spune-mi ceva înainte să te întorci la locul tău. Termină-mă acum. Pot să spun ceva care funcționează pentru mine. Îmi spui, rămâi ca și conștiință. Multe lucruri pur și simplu cad de la sine. Pentru cât timp? Pentru o scurtă perioadă. Did awareness stop being aware? Și ce se întâmplă? Conștiința încetează să fie conștientă? Nu poți fi conștientă prea multă vreme? Suppose the sense of someone is trying to stay as awareness. Presupune că cineva spune, rămâi ca și conștiință. Can it be like that? Poți să fii așa? Este un efort să rămâi ca și conștiință. N-am spus să devii, am spus să rămâi. Și dacă mintea ia asta, atunci devine un efort. Și la început poate să fie așa. Un exercițiu care să evite tendințele care te fac să te duci în altă parte. Te fac să rămâi vigilent. Dar conștiința nu are legătură cu asta. Dacă n-ai fi conștient, nimic nu s-ar putea întâmpla. E ceva automat. Funcționează când se întâmplă de la sine, în mod automat. Funcționează pentru cine? Everybody's in a little coma. Toată lumea e într-un fel de mică comă. Comă mentală. Mintea creează o anumită stare în interior. Dar până și asta poți observa. Dacă nu te identifici cu asta, dacă nu-i dai așa mare importanță, este insignifiantă pentru tine. Și nu va rămâne ca o evaluare în tine a stării tale. Dar o porți și o miroși ca ea. Vezi? Asta nu este fața ta adevărată. Porți această față în interiorul tău, a îndoielii.
Be aware of your face, even Fii from inside. conștient de fața ta, chiar și din interior. Observă ca și cum asta, nu ești asta. Nu ești nicio față. Nu ești nicio stare. Stările vin și pleacă. Sinele nu este o stare. Nu este ceva care se întâmplă. Sinele nu poate fi experimentat, de asemenea. Nu poate fi o experiență, sinele. Pentru că este acolo, alte experiențe sunt experimentate. El este rădăcina, sursa. Dădeam un exemplu în trecut. Dacă îți imaginezi un cuțit foarte ascuțit, care poate tăia atâtea lucruri, dar nu se poate tăia pe sine. De ce? Poate tăia doar altceva, nu se poate tăia pe sine. Sau ochii tăi pot vedea atâtea lucruri, atâtea obiecte, dar nu se pot vedea pe sine, pe ei înșiși, în mod direct. Nu pot. Poți să încerci, dar nu poți face asta. Sau un cântar poate cântări atâtea obiecte, dar nu se poate cântări pe sine. De ce? Pentru că este una. În mod similar, tu nu te poți vedea pe tine. Poți proiecta o imagine, o idee și poți accepta o versiune pe care crezi că ești tu, dar nu ești tu. Totul poți percepe din tine, dar pe tine nu te poți percepe. Poți doar să fii. Tu ești. E ca și cum Dumnezeu i-a spus diavolului, ok, păcălește dacă vrei. Și trebuie să mă caute pe mine. Și tu poți să le spui orice fel de lucruri și te vor crede. Pentru că vor crede în mod primordial că sunt carne și oase. Mă vor găsi când vor vedea că sunt spirit. Trebuie să cucerești această lume. Așa cum visul tău nu poate exista fără tine. Această lume nu există fără tine. Cel care observă lume. Nu știi cum ceilalți percep. Știi doar cum tu percepi. Și dacă lumea ta este modelată de minte, nu e adevărată. Este doar o interpretare subiectivă. Și noi punem atât de multă energie în a accepta, da, așa este așa. Așa că eu nu pun niciun fel de energie în asta, pentru că chiar dacă ești de acord cu mine astăzi, mâine nu vei mai fi. Vreau să mai găsești locul în care nu ești de acord sau te opui mie. În domeniul conceptelor nu vom cădea de acord niciodată. Sau doar cu excepția unor momente trecătoare. Nu e despre a fi de acord, ci e despre a descoperi. Și tu trebuie să ajungi la sursă. Cum? Am arătat asta în atât de multe feluri. What am I missing?
Ce ratezi? Nu ratezi nimic în afară de ceea ce îți imaginezi. Poate ratezi ghidarea. I'm going to take you and keep you with me. Am să te iau și am să te țin cu mine. Nu trebuie să fii fizic alături de mine pentru asta. Okay. Good. Bine. I like that. That is place earnestness. Asta e sincer, autenticitate. Yes, love. Mooji. The one who listens, cel care ascultă, same one who speaks, e cel care vorbește. But nothing is happening. Dar nimic nu se întâmplă. That which knows the listening cel care and the speaking cunoaște are rising also, they are phenomenal. Că cel care ascultă, cel care știe că ascultarea și vorbirea sunt fenomene. Care este starea celuia? Chiar și vorbirea și ascultarea și înțelegerea se întâmplă de la sine, dar ele sunt observate. În poziția observării, în care chiar și observarea e observată. Nu se poate merge mai departe. De atât. E acolo. Nu spune nimic despre nimic altceva. Nu atinge nimic altceva. Ești suficient acolo. Ce este acolo? Ai spus în mod minunat că poziția ascultării și a vorbirii sunt una. Se întâmplă de la sine. Dar asta în mod natural este perceput. Deci ceea ce percepe asta, percepe vorbirea, ascultarea, înțelegerea. Toate astea. Ceea ce le percepe pe toate. Ceea ce percepe, acestea sunt percepute. Fii acolo. Ce trebuie să faci ca să fii acolo? Ce exercițiu trebuie făcut? Dacă trebuie făcut vreunul pentru a fi acolo. Pot să-ți indic doar ceea ce ești deja. Nu e nevoie să creezi sau să-ți imaginezi nimic. Doar recunoaște. Dar va fi o recunoaștere nefenomenală. Cine e cu mine în ceea ce spun acum? Sunt foarte bucuros. Atunci ce pot să vă spun mai mult de atât? Ești aici. Acum pot să te întreb. Este stabil aici? Da. Chiar și cuvântul stabil e un fel de afirmație de grădiniță. Fluctuează într-un fel? Va deveni altceva? Nu. Și spune, de ce mândria apare așa în a 11-a oră? De ce apare în momentul în care gândești, am reușit-o? Atunci el va veni. Va veni. Atunci trebuie ca și asta trebuie observat și respins. Nu e nimic de menținut acolo. E doar un nor care trece. Tu nu ești un nor care trece. Tu ești ca un cer infinit, netrecător. Norii sunt trecători, furtuna vine și trece,
tornade, fulgere vin și trec, dar tu, cel care observă, tu nu vii și pleci. Și pot să spun chiar și mai subtil de atât, ceea ce percepe chiar și funcționarea observării nu vine și pleacă. Este profund? Cât de adânc trebuie să mergi? Astea sunt alte gânduri. Nu este profund sau superficial. Cum poate fi infinitul profund sau superficial? Este prea subtil ceea ce vorbim acum? Nu. Aduc o zbatere în voi, un conflict? Și totuși trebuie să transcendem ceva. Nu putem să spunem doar ascultăm aceste lucruri pentru că vă indic către ceea ce nu este permanent. Impermanența lumii, obiectelor și a timpului și a oamenilor și pentru că vă indic aceasta, că acesta este un mediu foarte lichid. Toate lucrurile vin și pleacă, sunt percepute că vin și pleacă. Chiar și acest corp e perceput că se mișcă, se oprește și se mișcă. Dar perceput dintr-un loc în care aceste lucruri nu există. Și totuși, fără ca acesta, lucrurile nu vor exista. Poți doar să confirmi asta. Și nu trebuie să te zbați pentru a confirma asta. Este deja confirmat în tine. Acum, din minte poate să vină, ok, ce folos în toate astea? Mă va ajuta să am o slujbă mai bună? O, Doamne! Manifestă acest univers și toate lucrurile din el. El le face și le menține. Cum am spus și cu altă ocazie, dacă spăm acum o groapă și mergem către centrul Pământului și poți găsi ceva care trăiește acolo. El a pus acolo și îi oferă un mod în care se va bucura de existența sa. Cum ne putem gândi dacă descoperă asta, o să rămân înghețat, un cărnat spiritual. Atunci nu ai fost atent. Adică în viața ai văzut. Este un gust pe care te obișnuiești. Uneori poate fi un șoc prea mare pentru sistemul vostru, de aceea trebuie să ne obișnuim încet cu asta. Cu cât stai mai mult observi, cu atât ești mai stabil și mai multă pace, totul se dizolvă încet, ca să te poți aclimatiza la viteza care e potrivită pentru voi cu asta. Dar nu vreau să țin lucrurile într-un mod fix. Vreau să lax totul într-un spațiu deschis. Altfel, din minte va veni iar care e sensul? Ce sens are să fii nimic? Asta este mintea. Până când nu ai cercetat și ai văzut și ai clarificat experiențial, atunci mintea va fi neutralizată. Puterea ei va fi neutralizată. Vei vedea că e absolut nimic. Absolut nimic. E ceva doar cât timp tu crezi că e ceva în asta. Este un satsang dur astăzi? Ai spus deja asta. Vorbitul și ascultatul se întâmplă din același spațiu. Dacă ele se întâmplă, e ceva care le observăm.
aceia care le observă că se întâmplă, este prins acest lucru în bula acestei, ceea ce se întâmplă? Are vreo formă, culoare, dimensiune, aceea din care toate aceste lucruri, aceste fenomene sunt observate. Nu observate cu aceeași intensitate cu care ființa umană le observa. Toate sunt observate și nimic nu poate exista în afara acestei observări, în afara acestei conștiințe. Punctul meu principal este: cine ești tu? Unde ești tu? Ai dat tot felul de indicii despre tine, pentru că ai spus, chiar și asta pot să văd, chiar și funcționarea percepției, înțelegerea, senzația distorsiunii a iluziei. Ai dat multiple indicii despre tine. Un mare sfânt, cred că numele lui era Namdev, cânta un cântec minunat. Cât de minunat ești tu, cine te poate atinge? Chiar și cel mai subtil lucru, tu ești prezent acolo. Cum pot ajunge la tine? Așa cânta el. Dar cum știi tu că el este acolo dacă tu nu ești acolo? Deci te dezvălui pe tine, de fapt. Totul este el jucându-se ca fiind celălalt. El cântă despre el, te asculți în cele mai subtile lucruri. Tu ești acolo. Fiecare celulă. Și cine ești tu cel care știe toate lucrurile astea? Scuze. Te-am prins, ești prins în asta. Doar tu ești acolo. Doar El există. Prin aparența, existând în aparența atâtor multitudini. Este ca și personajele dintr-o carte. Ca și cum ele s-ar întâlni, personajele dintr-o carte, și au o întâlnire secretă în care vor să protesteze împotriva autorului. Dacă nu cedează în fața noastră, nu va mai apărea următorul capitol. Este jocul autorului. Am ajuns în această poziție a unei împăcări, pace stabile. Pentru că toată această structură colapsează, visul visătorului. Acum, viața nu se oprește. Dacă realizăm adevărul, când realizăm adevărul, nu cădem morți. Nu mai ai nevoie de viață. Nu este împotriva vieții, ci dimpotrivă dă viața vieții, are grijă de viață în toate expresiile ei diverse. Și totuși, toate aceste expresii sunt efemere în acest joc. Sunt reale doar în esența lor. Poate fi de folos ceea ce împărtășim aici?
Thank you so much. Thank you. Mulțumesc atât de mult. Mulțumesc. What question you need to ask if you follow Ce meditation? întrebare mai ai nevoie să întrebi dacă urmezi către ceea ce indic eu acum? Father, Tată, I'm not sure about anything anymore. nu mai sunt sigur de nimic, absolut nimic. It's wonderful, you know, Asta e because minunat, știi? you weren't sure before. Pentru că nu erai sigur nici înainte. We just thought you dream we are sure. Now Doar you am know, visat I'm că not sure suntem about siguri. anything anymore. Da, And, it's a kind of relief, no? e un fel de ușurare, nu? It's empty. Empty. Este Better. gol. Gol e Cannot foarte find bine. the one. Nu mai pot să găsesc pe cel cu toate problemele, The thoughts of yesterday. gândurile de ieri. The one that was struggling. Cel care se zbătea, The one that was believing in this. cel care voices. credea în aceste zgomote. Totul a dispărut. It's just this. Pur și simplu a dispărut. So now we will see, because it's good Acum we o să come to such vedem. a point. E bine să ajungem în acest punct. If this Acum is vedem dacă asta if este this ceva is stabil. just erupting out of an emotional Dacă state, e doar or whether there's a constancy e in ceva this, care apare dintr-o stare emoțională sau dacă e conștiința care vede asta. because for sure, Pentru grace că, has în mod touched you, sigur, grația te-a and, atins. you cannot find Nu mai poți găsi this construct of a self acest that had all these sine ideas construit and care avea opinions toate about how aceste life is, how it should be, and idei so și it's păreri following. despre cum ar trebui trăită viața. Will it return? You see? Se va întoarce? Oare? Well, Ei bine, it's fallen away because what? a căzut pentru că, it's de run away ce? or it doesn't exist? A fugit sau nu există? It doesn't exist. Nu există. It's an important question, no? Este Is it o hiding întrebare somewhere? importantă. Or that it Se doesn't ascunde exist? undeva So sau what pur is și simplu hiding nu makes no răspunde? difference to you. Dacă se ascunde, asta nu are importanță pentru tine. It's just Because, this. huh? It's just this. Există doar aceasta. No, even no founder of this. Și nu există nici un descoperitor al acestei lucruri. All that ideas are just gone. Toate aceste idei sunt duse. There's no one keeping this up. Nu e cineva care să mențină toate lucrurile astea. Yes. Yeah. Right here also, Chiar aici I still have some words for you. am ceva de spus. Because even here, mind Pentru că may take chiar și subtle aici, form. mintea poate lua o of the formă one who has subtilă done it. a celui care a reușit. Ar putea asta. Simply, you are here. Pur și simplu Everything ești else aici. that you gave a sort of meaning, you have seen that that meaning Totul, is not tot ultimate. It altceva was just care i-ai dat un sens în trecut, ai văzut că acum sensul nu era now you are absolut. E doar here. That's what un you fel. can say. Tu ești doar This aici. is why I say now, Asta you spun must acum. incubate in this. Trebuie să incubezi în asta. You may not know what it means. Poți să nu știi ce înseamnă asta, You will just be there. dar pur și simplu fii acolo în asta.
Sometimes when they take the bread out of the oven, uneori când they put a cloth. pâinea este scoasă din cuptor, este acoperită cu and that cloth will draw out whatever remaining moisture is și necessary. acea cârpă va absorbi toată umiditatea care a mai rămas. You have a cloth cover you for it. Și așa lasă ca să fie acoperit You can move about. cu această No cârpă. one can guess or gauge your state. Tu mișcă-te, dar nimeni nu poate să-ți evalueze starea interioară. But all is good. Dar totul este bine. While this body is here, you must Cât function. timp acest corp rămâne aici, trebuie să funcționezi. You will see. Și vei vedea funcționarea întâmplându-se în tine. Nu trage niciun fel de concluzii despre ceea ce experimentezi acum. Doar rămâi ca a doi globi oculari care plutesc în spațiu. The seeing is not even reporting to a brain. No brain. Vederea nici măcar nu raportează unui creier. Nu există niciun creier atașat. Not a very Nu e exciting picture. cea mai atractivă imagine, But the feeling, dar senzația, perceiving, doar not percepând, determining, not judging, nu anything, just evaluând, nu judecând, everything doar observând. it's taken care of by God. Totul, Dumnezeu are grijă de tot acum. That is your good fortune. Asta este binecuvântarea ta. Whatever brought you here must be taking care of you. Orice te-a adus aici trebuie să aibă grijă de Trust a tine. little, let go as much Ia un as pic you de can. încredere, Let be dă drumul pe cât poți, lasă să be fie open. și fii deschis. Because its words are direct, Pentru its că ways are direct. cuvintele sale sunt directe, căile sale sunt directe. The serum is in. Serul este înăuntru. Don't go to your mind to explain. Nu te duce la mintea ta să explice. Yes, that is. Don't look for the world to understand you. Nu te uita spre lume să te înțeleagă în acest fel. Not with the mind. Nu cu mintea. So it's most beautiful. E cel mai frumos. For so long, the mind Pentru has atât de mult timp, developed mintea strategies a dezvoltat to, in a strategii way, avoid ca your într-un natural fel state. să te facă And să still it's holding out. Even in eviți spiritual starea ta circles, naturală I can't și încă really, țin let go anumite into this. And say, okay, încă nu let go pot as much as you să can. dau drumul la toate aceste lucruri. Nu e nicio problemă, lasă cât poți. But just follow and see. Dar Just follow and doar see. urmărește și Continue vezi. to go somewhere else or to Nu îți spun să te duci în look altă strange or parte something. sau să Simply arăți just look and see. straniu sau ceva. Doar uite-te Because și whatever you vezi. find is already inside Pentru you. că orice găsești este deja înăuntrul tău. Don't just live on the surface of your own Nu ocean. trăi doar la suprafața propriului tău ocean. How can you implement my words? Cum poți tu să implementezi cuvintele mele? Nu trebuie prin minte. Prin minte e un lucru foarte complex. Very good. Foarte bine. Very good. Foarte bine. Mulțumesc. Thank you. Mulțumesc. I will also Aș vrea să îți mulțumesc echipei tale
care m-au ajutat când aveam tot felul de rezistențe. Da, pentru că va veni, rezistența va veni chiar în locul, în cea mai mare acceptare, chiar înainte, nu după. Sau chiar după, uneori fix, chiar după o deschidere foarte mare, vine chiar acolo. Sau chiar înainte, doar înainte. Dar nu-ți fă grijă, îți spun aceste lucruri înainte de vreme, că atunci când vine să vezi că, da, despre tine știu. Și nu ești orbit sau distras de acea mână care îți face cu mâna. Nu, doar ești aici. Înveți să acorzi atenție interiorului tău, spre sinele tău interior. Și așa găsești pace și liniște, o bucurie foarte profundă, o încredere foarte profundă, dacă vrei să spui așa. Și știi înăuntru că grația te-a ridicat, te-a ales pe tine. Permite-i, cere-i, mulțumește pentru asta. Este bine să fii cu Sangha, pentru că ei știu când treci prin aceste momente și te vor sprijini. Îmi spune, da, e ok. Nu te duce cu acel gând. Doar urmărește, nu te combina, nu conecta, nu lua formă. Și așa plutește mai departe, lasă-l. Mulțumesc. Mulțumesc. Rohini, poți să spui ceva pentru mine? Guruji. Namaste, Guruji. Guruji, I quite often take the liberty. Guruji, foarte des îmi iau libertatea de a spune mulțumesc în numele tuturor și cu acea permisiune pot să simt că inimile tuturor aici explodează cu mulțumire. Dacă, da. So Guruji, really on behalf of all Așa of că, us, Guruji, chiar în numele tuturor de aici, thank you. We have to make another word for this. mulțumesc. Trebuie să găsim un cuvânt nou pentru asta, pentru că doar nu exprimă tot. Pentru îndrumările tale, Guruji, pentru tine, pentru acest teren frumos, pentru această echipă care chiar din momentul în care eram în tren ne-au primit cu atât de multă iubire și grijă și dacă aș spune atenție la detalii, doar nu exprimă asta. Încă s-au gândit la toate și s-au gândit la toate dintr-un loc de iubire. Cum pot să ne facă să fim confortabili aici? Cum pot să aibă grijă de noi? Și doar climatul este adorabil, Guruji, și nu mă refer la temperaturile foarte calde. Da, e adevărat. E doar așa o binecuvântare, pentru că primim cele mai înalte îndrumări, le primim de la întruparea iubirii și a grației. Și dacă pot să spun bucurie, pentru că în foarte multe părți aceasta lipsește, dar ne arăți cum să trăim în propriul tău exemplu. E un pachet atât de puternic. Și doar mă gândeam că la loterie de obicei doar o persoană câștigă, dar cred că toți am câștigat.
We all won this lottery, Guruji. Toți am câștigat această loterie. Da, îmi place aceasta, îmi place asta, da. And even if there's only one that wins. Și chiar dacă este doar unul care câștigă, toți sunteți doar unul. You know, it's so wonderful to be able to share something. E atât de minunat să poți să împarți ceva care pentru mine nu poate fi contestat. Pentru că nu este despre cât de bun sau cât de drăguț ești. Nu vorbim despre asta. Da, desigur, întâlnești ființe. L-ai cunoscut pe ăsta, e atât de radiant, atât de puternic. Dar chiar și cei care sunt un pic mai... sunt tot sinele, tot aduc ceva în lumea asta pe care fiecare trebuie să-l gustăm în ceilalți. Dar în momentul în care nu te mai iei atât de în serios, o deschidere este acolo și poți să lași o lumină, nu să vină înăuntru, ci să iasă la suprafață, pentru că este deja în tine. Și de asta ești aici. Această adunare a unei singure Sangha este pentru asta, să avem această oportunitate să fim cu Sangha din toată lumea și să zicem că, uite, suntem toți. Toți ne urmărim spre propriul nostru sine. Este pentru asta, să vezi, să confirmi, să clarifici. Nu continua de aici să trăiești în starea de persoană, să nu fii conștient de asta. Uneori este tot acolo sentimentul, dar știi mai profund, sub acest lucru, că nu poate să nu fie așa. Nu poate fi doar recunoscut că nu este așa. Așa că recunoașterea este importantă. Și mulțumesc, Guruji, cu câtă dragoste, cu toată răbdare, spui toate aceste lucruri în 100 de diferite feluri. Cu umor sau cu orice, nu poți să lași pe nimeni să scape cu orice propoziție. Cu cât de multă răbdare. Și funcționează așa, nu doar așa vine. Am avut la un moment dat acest lucru, că la un moment dat cineva a spus că Guruji, mulțumesc, pentru că ai atât de multă răbdare, pentru că orice faci, ai atât de multă răbdare. Nu este vorba că am răbdare, e doar faptul că nu aștept. La un moment dat, dacă vrei să te joci așa, eu nu aștept. Dar ceva în mod consistent trebuie să vină să-ți arate cât corpul tău este încă cald. Caută-l pe cel care nu poate dispărea. Găsește pe cel fără de timp. Este în tine, nu te uita mai departe. E acest lucru să vezi această coacere în tine. Astfel încât tot acest timp în care am vorbit este doar să te aduc într-un loc în care sunt doar cele mai simple lucruri. E ca o bombă atomică în tine. Nu am pagini de explicat, nu îți pot spune doar nu lua formă și imediat. Da, toate iluziile tale au plecat. Poți să răspunzi la asta. Înainte, mintea nu ar accepta o afirmație atât de simplă. Da, trebuie să demonstrezi, dar acum că ceva a fost copt destul în tine ca să putem primi simplitatea îndrumării. Îți spun, rămâi ca zero. Și gata, dus. Nu trebuie să te duci, să faci terapie și să faci tot felul de lucruri. Nu, doar zero. Dus. Și este primit în cea mai pură înțelegere. Esențialul înțelegerii. Nu lua formă. Observă, dar nu lua formă. Uită-te, dar nu te conecta.
De fiecare dată când prinzi o formă, este de parcă schimbi canalul în ceva și devii strâns. Nu, stai în starea ta universală. Și vezi puterea acestui lucru, că nu-ți închizi oxigenul. Și pământul acesta, Guruji, Sahaja, e ca o prezență sprijinitoare. Toată Sahaja e un timp de oprire. Venim cu minți ocupate, din vieți ocupate și vii aici și doar este o ușurare și o odihnă și o recunoaștere. Și în mod clar, ființele care vin aici nu sunt aceleași ființe care pleacă de aici. Da, foarte, foarte bine. Da, trebuie să plece ca fasole coapte. Fasole coapte ale Dumnezeu. Și știi, Guruji este chiar și satsangul de azi este o metaforă atât de frumoasă pentru tot, pentru această parte. A fost cineva care avea întrebări. Ai avut timp să vezi. Ai fost acea pânză care a lăsat pâinea să crească. Îți mulțumesc, Guruji, mulțumim pentru toate astea. E greu de pus în cuvinte, chiar și pentru cineva care de obicei se descurcă la cuvinte. Și celălalt lucru care se întâmplă aici. Cred că persoana fuge de aici, în acest climat al iubirii. Persoana doar fuge. Și din vacuitate, creativitatea care ia naștere, e atât de frumos. E în muzică, e în mâncare, e în bhajans, e în felul în care o bancă este amplasată. Este doar cum totul aici este doar sahaja, atât de simplu, atât de armonios, atât de organic. E doar locul perfect de a fi. Și cred că nu o pot explica destul cât de mare este binecuvântarea. E doar prea mare. Dar e bine că spui asta, pentru că tendința de a te duce în vacuitate e de parcă ai renunța. Dar ceea ce împărtășești este că o creativitate proaspătă poate să apară, care este în sprijinul a tot. O bucurie, o atenție, o sensibilitate, o iubire. Toate acestea vin. Și mă bucur că vorbești despre asta. Mintea are foarte multe cărți pe care să le joace, foarte mulți ași în mânecă. Și unii oameni spun că poate nu sunt gata pentru asta, nu sunt pregătit. Nu ești pregătit să fii tu însuți? Am învățat și am fost culturalizați mai mult să învățăm, să facem, decât să fim. Că dacă doar suntem, nu se întâmplă nimic, dar totul se întâmplă doar în a fi. Fără să fii în fel individual cel care face acțiunile sau cel care gândește gândurile. Ar putea să nu accepte. You're simply becoming yourself. Pur și simplu devii tu însuți. Este experience in this body, Guruji. Este experiența în acest corp, Guruji. Pentru că atunci când această ființă vine aici, foarte mulți spun că tu ești acela care scrie aceste poezii pentru Guruji și e atât de simplu să spun că nu știu dacă vor fi altele. Dacă vine, vor veni. Atunci când e acea așezare în vacuitate, vine. Atunci când cuvintele vin, a fost aseară, au venit câteva cuvinte, hai să le scriem și în dimineață să le așezăm la picioarele lui Guruji. Așa că aici sunt.
Even I marvel at them. Chiar și eu mă minunez la ele. A true family. O familie adevărată, asta este adunarea unei singure Sangha. O familie adevărată care a venit de departe și de aproape. Suntem toți o singură inimă. Acesta este atât de clar. Aleși de grație să renunțăm la greutate și libertatea de a dedica această viață. Acum serul libertății este înăuntru, este gata. Nimeni este exclus, nici măcar unul. În apele calde ale dragostei tale, Guruji, aceste cuburi de gheață se dezgheață fără alegere. Mulțumesc, iubite, pentru că ne-ai ajutat să găsim cel mai prețios dar, să nu ne pese de minte. Guruji, ce tărâm sacru este aici, unde este atât de multă iubire și liniștea este. Când stelele sunt atât de aproape și o adiere de libertate suflă foarte liniștit. Cu dragoste și cu iubire. Munte Sahaja este o binecuvântare de la Dumnezeu de sus. Cu îndrumările tale profunde, prea adevărate, ca să le poți ignora. Guruji, toți ne întoarcem la centrul nostru. În partea aceasta nu este nimic de făcut. Nu este nimic, nu este nicăieri unde să te duci. Acasă este deja unde ești. Nu este aproape și nu este departe. Este răspunsul la o rugăciune. Este răspunsul la o rugăciune care apare doar când îndrăznești să ceri, să vezi complet, să renunți la a face și doar să fii. În călătoria sacră de la cap la inimă, acest da este începutul. Este grația Gurului care este adevărul, alchemia adevărului, care te revelează pe tine. După foarte multă călătorie, până la urmă ajungi la poarta raiului. Ținând mâna Gurului tău, îți dai seama că ai fost întotdeauna înăuntru. Guruji, până la acest punct poți doar să fii. Guru Kripa Kevalam. Guru Kripa Kevalam. Guru Kripa Kevalam. Foarte bine. Foarte bine. Mulțumesc. Avem ceva? Cineva o să cânte? Namaste, Guruji. Namaste, Guruji.
I would like to play a prayer. Aș vrea să cânt o rugăciune, se numește Botezul lui Isus și a venit inspirată din momentul din Biblie când Isus primește botezul. Și precum spune Biblia, când botezul se sfârșește și a ieșit din apă, raiurile s-au deschis și văzut Spiritul lui Dumnezeu coborând asupra lui și o voce a spus: acesta este Fiul meu, o dragostea mea. Și cu el eu sunt, cu el sunt foarte mulțumit. Thank you for și mulțumesc pentru baptized all of us every day. Că ne botezi pe fiecare dintre noi în fiecare zi cu prezența ta, cu dragostea ta, cu generozitatea ta uimitoare. So, thank you. Așa că mulțumesc.
Mulțumesc, foarte frumos. Thank you. Mulțumesc.